Bună ziua, toată lumea! Astăzi facem o surpriză pentru toți și știu că nu o să vă vină să creadă. Bine, are plăcută. Crezi că ar trebui să le zicem acum? Poate, nu știu. Dar cred că e bine să le zicem acum. Adică deja avem totul împachetat. Ai dreptate, dar o să ne creadă? Nu știu, dar trebuie. Da, au muncit foarte mult vara asta. Le trebuie o vacanță. Da. Dar nici vouă nu vă zicem încă ce este. Pentru că poate unii ghiciți, poate unii nu ghiciți. În fine, hai să le chemăm pe fete, bine. Ok. Fetelor! Ce tare a fost! Da, mă, a fost tare! Fetelor! Hai să mergem sus! Haideți, fetelor! Bine, venim și noi! Haideți în lift! Haideți în lift! Vin și eu cu tine și noi! Da? Pip, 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 pip! Lift! Am ajuns! Haide! Da, ce s-a întâmplat? Da, ce s-a întâmplat? Nu mă mai îngropați! Ce s-a întâmplat, mami? Păi, avem o surpriză pentru toate patru. Elsa și Ania, voi știți surpriză, sper că nu le-ați zis nimic. Nu le-am zis nimic, am tăcut. 100%. Bine, mă bucur. Fetelor, ați muncit foarte mult vara aceasta și meritați o vacanță. Păi suntem în vacanță. Na. O vacanță la mare. Mergem la mare în realitate? În realitate? Ariel, ai auzit? Ador marea și... Păi mâine plecăm. Nu mâine, pentru că mâine avem o zi foarte încărcată și vom ajunge pe la 12 noapte acasă să ne facem azi bagajele. Bine, noi le-am făcut acasă. Fetelor, noi trebuie să plecăm. Bine. Pa! Deci, mergeți în debara, în dressing, să zicem. Luați-vă bagajele și împachetați-vă de prin casă ce vă trebuie, inclusiv haine. Bine, mami, hai să mergem, hai! Ei! O luăm și pe Tracy. O luăm și pe Tracy. Păi, mi s-a tăiat elasticul. În fine, hai să împachetăm, hai! Asta va fi pentru cosmetică. Deci o lăsăm în baie. Valizele noastre. Valiza mea. Asta e valiza mea. Ok. Valiza mea. Și valiza mea e cea mov. Așa. Valiza mea e cea mov. Cea mai tare valiză din lume. Mă bucur că acum avem valize separate. Da, și eu. În fine, hai să împachetăm pentru mare. Da. În fine, hai să ne deschidem valizele. Eu voi sta în gaura asta. Bară. Bine. Atunci, eu voi sta aici. Să vedem ce ne trebuie pentru mare. Căștile, desigur, pentru în mașină. Mami, mergem cu mașina sau cu avionul? Cu mașina, că mergem în Constanța. Ok. Căștile tale. Stai. Ce e?
Nu trebuie să ne luăm covoraș? Sigur să ne șezlonguri. Ok. Căștile mele și ale mele. Eu o să-mi iau tableta și telefonul. Iar eu o să-mi iau ochelari de soare. Hei, uite! Niște ochelari de soare să ne alegem. Bine! Eu îi aleg pe ăștia. Voi arăta tare. Eu îi aleg pe aceștia cu pisicuță. Îmi plac pisicuțele. Și o să mai iau și perna mea de gât. Și pe astea le lăsăm. Să-mi iau și o tableta. Și o să iau o cameră foto. Bine. Trebuie să mă uit în partea asta ca să luăm haine. Nu ne luăm coroanele, că o să le pierdem în mare. Da, ai dreptate. Să vedem ce să ne mai luăm. Pantofi, desigur. Mulți pantofi. Pantofii mei personali. Plop, plop. Pantofii mei personali. Ăștia, nu știu, îi împărțim. Îi vreau eu. Bine, oricum o să mă alimenta ta. Și să vedem. Stai să îi punem pe ăștia doi la loc. Ieși aici. Așa. Hai să vedem la haine. Cele mai importante. Eu o să-mi iau aceasta. Eu o să-mi iau încă o fustiță. Eu o să-mi iau pijamaua mea de nădejde, buburuța și motanoar. Trebuie ceva, fustița asta. Cred că o să o iau eu la mare și o împărțim bine. Cred că este... Valiza noastră e completă. Bup! Acum să vedem dacă merg. Bup! A mea merge! E gata de drum. A mea e gata de drum. Valizuța mea e gata de drum. Să văd dacă a mea se închide. Pup! Plop, plop. Se închide, să-i punem și mânerul. Am pus pe tot. Și valiza mea e gata de drum. Acum, hai să împachetăm cosmetica. Bine! Să stau aici și să deschid asta complet. Bine, să împachetăm cosmetica. Pentru asta. Opa, și ca... Bine, să desfacem valiza. E mică, dar avem puțină cosmetică. Bine, să vedem. Machiajul lui mami. Periuță de dinți. Pe care nu cred că o mai iau, dar în fine. Periuță de dinți. Rujul lui mami. Rujul lui Ariel. Balsam de păr. Întâi să punem lucrurile mari, de fapt. De exemplu, perile noastre. De cealaltă. Uite, uite și pe a mea. Uite. Dup. De exemplu, bureței de baie. Nu mai iau bentița. O clămiță. Bine. Încă câteva clămițe. Așa și astea. Astea sunt pentru școală. Ciudat. Nu mai iau clămițe, că aia e destul. O perie. Peria mea și peria lui Ariel. Și mai mult șampon și balsam. Șamponul meu cu balsamul meu. Șampon, balsam, încă un balsam. Balsamul lui Ariel, șamponul lui Ariel. Perfect. Și acum să le pun pe astea două. Bup. Mami, aveți șampon? Da, fiecare avem câte 2 tuburi. Că plecăm 4 zile. Da.
De fapt, fiecare câte un tub. Crezi că e destul acesta? Poate, poate că nu. Șamponul! Șamponul meu. Poftim, astea două. Bine. De fapt, nu. Ai șamponul vostru? Da. E destul și pentru noi? Da. Bun. Luăm și pe astea două pentru mine. Perfect. Să vedem. Și trebuie să o prind cu un elastic, pentru că această valiză este ruptă și nu prea aș vrea să se desfacă în timpul drumului. Ar fi ciudat. I-am pus un puf de păr. Ok. Am lovit la valiză. Aoleu. Hai să punem valizele, că oricum am terminat aici. Da. Hai să mai stăm de vorbă cât timp apoi mami să ne zică ce să mai facem. Bine. Hai să ne facem și noi bagajele. Sigur că da, dar hai să nu uităm de bebeluși, adică ei sunt primii. Da. Ele. Să le punem jos, să se joace. Acum, hai să facem geanta bebelușilor. Asta e gentuța mea. Și asta e mea. Bine, nu prea luăm noi multe, dar să vedem. Să luăm toate lucrurile de bebeluș. Și dacă nu încap în una dintre ele, le folosim pe ambele. Pentru Lily să luăm aceasta. Așa. Olița. Mai era o rochiță. Unde a căzut? Uite. Aici. Bine. O păturiță. Păturiță. Ciudat. Ok. Să băgăm pe asta aici. Nu știți cât de greu e să te joci cu o mână. Bine. Jucăria ei și jucăria ei. Jucărie! Haide! Bang! A căzut și geanta. Am un colăcel pentru ea. Colăcel cu unicorn. Ok. Pentru amândouă avem nevoie de jucării și de o farfuriuță. Nu uităm de asta. La mare o fi nisip. Nu fi nisip. Să știți, niciodată n-am mers în Constanța, deși pentru mine va fi o problemă. Va fi o minune. S-a luat lumina pentru o secundă. Oh, da. Ciudat. Avem nevoie de cremă solară, de bebeluș, care merge și la adulți și la copii. Tare. Nu mai găsești așa ceva prea des în magazine. Cremă solară pentru toată familia. E un tub mare. Și rochița lui Lily. Intră aici. Perfect. Gențile de bebeluș sunt gata. Da, sunt. Fiți sigură de asta. Împreună cu Olița. Păi geanta mea e asta. Iar geanta mea e asta. Acum, hai să ne facem bagajul cățeluș. Uee! Haide. Plecăm așa în costume de baie? Tăciare. Valiza mea și valiza mea. Valiza mea. Păi, în primul rând, ne trebuie haine ca de obicei, nu-i așa? Ca de obicei.
hainele spre primul loc. Într-o vacanță spre primul loc. Așa. Bine, să vedem ce haine mi-au eu. O să-mi iau în primul rând o vizieră să o pun pe cap. Chiar acum. Ca să nu-mi bată soarele în ochi. Știi? Bine. Bravo ție. Mie de ce? Mai avem una transparentă, doar că ție nu-ți vine. Da, ai dreptate. Nu vine și o punem înapoi în ăsta. Perfect. Îmi pun vizieră în bagaj. Mai iau și o șepcuță. O gentuță cu peștișori. Tup. Și încă o gentuță. Dar unde-i geanta mea de plajă? Nu s-a dus! Gentuța mea de plajă! Unde s-a dus? Nu pot să merg la plajă fără o geantă de plajă. Ba nu, e aici. Asta e gentuța mea de plajă. Și încă o gentuță de plajă pentru fete. O să iau o pereche de sandale albastre. O să-mi iau această pijamă, un tricou care să dorm acolo. O să îmi mai iau niște Adidas, cam așa. Și niște din ăștia pentru oraș, așa, dacă... Și îmi mai iau niște tenis. Niște tenis așa roșii. Nu ne mai luăm acestea, pentru că fetele au luat destul. Îmi iau niște pantaloni care să dorm, niște pantaloni sport cu care să alerg pe plajă și o bluziță sport care a venit împreună cu acel pantalon. Și ultima, o rochiță de plajă cu un palmier, cu doi de fapt. Doi palmieri, un nor și un soare. Slibitori. Așa am strâns-o frumos. Am pus-o în valiză. Ok. Și acum să o Așa, valizuța mea. Asta e valizuța mea. Acum eu o să-mi iau. Stai să deschid valiza. Ok. O să-mi iau și eu, la fel ca ea, două gentuțe de oraș. Nu contează pentru că noi oricum le împărțim pe astea. Le pun aici. O să-mi iau și eu un tricou de dormit cu el. Cu niște pantaloni albaștri lungi. O să îmi mai iau un tricou așa. Și unul cu omerigoi. Ca de obicei îmi iau și o rochiță. Este cu floricele de data asta. Și costumația mea. Pentru plajă, așa, o costumație, un tricou și o fustiță roșie. Și asta e tot. Pentru că nu îmi iau pantofi. Îmi voi lua de acolo. Știți? Și bagajul meu este gata. Miau, miau! Miau, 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 miau. Și bebelușii sunt gata de drum. Mâncarea! Am uitat de mâncare!
Dar am pregătit aseară. Hai să mergem, să lăsăm bebeluș aici. Că deja au adormit. Așa, îi lăsăm aici. Hai. Hai. Fetelor, veniți la mâncare? Bine. Nu mai mâncăm pentru că vom pleca imediat. Hai la mâncare! Aduceți și valizele? Na. Nu, dacă noi le-am lăsat sus. A venit mami, ce s-a întâmplat? Se întâmplă ceva? Și de ce e căsuța lui Tracy aici? Pentru că plouă afară. Bine. Asta e toată mâncarea pe care o luăm noi la drum. Vreți să puneți câte un obiect? Sigur că da. Începe Rapunzel. Sticle. Eu o să pun iaurtul. Iaurtul meu preferat. Eu voi pune un morcovel. Acum eu voi pune celălalt iaurt. Eu voi pune paste. Eu voi pune biscuiții noștri de casă. Cred că ar fi mai bine dacă o punem așa. Că, da. Biscuiți de casă. Eu voi pune laptele pentru cei mici de vacă. Ok. Eu voi pune niște mere. Eu voi pune ananasul, fructul meu preferat. Atunci voi pune bananele. Ui, îmi plac fructele astea. Sau, da, e fruct. Eu voi pune un carton de ouă. Eu îl voi pune pe celălalt. Okay. Și normal ne trebuie tigaie pentru ouă. O punem acolo. Eu pun sucul meu preferat de portocale. Dacă tu pui suc de portocale, eu îl pun același lucru, doar că în altă sticlă e același lucru. Eu pun un sandwich brun. Atunci eu îl pun pe celălalt brun. Eu pun sandwichul pe care o să-l mănânc eu la mare. Și eu îl pun pe celălalt pe care o să-l mănânc eu la mare. Sau în mașină. Atunci eu voi pune un pahar pentru limonadă sau suc de portocale. Atunci eu voi pune alt pahar. Eu voi pune celălalt pahar atunci. Eu voi pune cana de cafea atunci. Apoi eu pun sticluța asta cu Sprite și eu pun mini pizza. Iar eu pun... nu mai avem! Ba da, fetelor, mai avem sticle. Sticle? Da. Și am pregătit rucsacul tău cu tot ce trebuie. Yay, mersi, mami! Atunci eu pun sticlele în gentuța asta drăguță. 4 sticle pentru 4 fete. Titiriu, tiririu. Am pus-o invers, dar ce-mi pasă. Și cealaltă. Și mai am una micuță. Perfect. Termin și cu sticlele. Acum să aduceți valizele aici. Toate. Da. Toate. Toate. Cerc și eu să pun asta. Dar nu pot să-l pun. Lasă la mine. Haide. Așa. Pup. Gata. Mersi, mami. Yay. Lăsați-le aici. Cădea și masa.
Rucsacul meu frumos. Asta pe scaun. Hai să facem valizele. Hai. Hai, valize. Toate 3. Poftim, mami. Wow, fetelor. Așa. Poftim, mami. Fetelor. Așa. Poftim, mami. Fetelor. Nu trebuie să duceți și bebelușii. Poftim, mami. Și... Am uitat ceva. Poftim, mami. Și poftim, mami. Aia, dă-le. Preferata mea. Pe aia, pune în rucsacul tău, că e a ta de acum. Tare, mă. Un rucsac. Îmi pun lucrurile meu în rucsac. Pup. Bine. Destulă muncă pentru azi. Da. Ai dreptate. Hai doar să stăm jos. Lili. Ba nu. Carmen, haide. Așa. Carmen. Yay. Tu. Mergem în vacanță la mare. Noi mergem în vacanță la mare. Yay! Mergem la mare! Yay! Vreau la mare! Și eu! Împreună cu Elsa și Ania! Mergem și noi la mare cu voi! Yay! Ce bine că mergeți și voi cu noi! Mergem și noi, normal, adică ce... Da! La revedere!